Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată vreau să văd ce mesaje are tarotul pentru tine, pentru casă, în curând, în viitor, ce nu știi, pe neașteptate și ce o să te mire. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi ești alături. Dacă vrei și tu o citire de tarot gratuită, mă găsești cu drag pe aplicația de tarot Cristina Zurba, Tarot și Astrologie, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. De asemenea, pentru cei care doriți o ședință individuală, mă găsiți pe site-ul meu oficial cristinazurba.com. Aveți link în primul comentariu. Și avem un 6 de bâte aici, 9 de spade. Puțin stres, da? În legătură cu o persoană foarte sensibilă din jurul tău. De asemenea, văd pe cineva căruia este foarte multă teamă, fie în legătură cu tine, fie în legătură cu o situație importantă. Văd aici că te afli într-un moment de glorie, într-un moment în care ești apreciat de către ceilalți, poate după o luptă grea pe care ai dus-o, dar văd aici că este foarte important și modul în care oamenii te apreciază. Poate să fie și o perioadă puțin stresantă, dar știi tu, perioada asta stresantă văd că până la urmă vine cu o victorie, vine cu o reușită. Pentru tine avem 2 de monede. Poate să fie un moment în care ești ocupat cu 2 lucruri în același timp. Loc de muncă și casă, prieteni și iubire, 2 persoane, 2 proiecte, dar este clar o perioadă în care ești foarte, foarte cumpătat. Hai să vedem despre ce este vorba. 9 de bâte, pajul de bâte și turnul. Ai o teamă aici, o nesiguranță în legătură cu o activitate care ție îți place foarte mult sau în legătură cu ideea de dragoste, în legătură cu ideea de a acționa într-un mod nou. Acum, poate să fie și un moment aici în care te gândești serios să acționezi diferit. Uite, avem cavalerul de bâte, soarele și îndrăgostiții. E ca și cum ți este teamă de această victorie sau nu ai încredere suficientă, însă pe de altă parte văd aici o nouă persoană care poate să apară în viața ta foarte curând și care să te pună mult pe gânduri, să te ajute poate să te echilibrezi sau poate chiar persoana aceasta te va determina să analizezi cu mai mare atenție o anumită situație. Pentru alții văd aici că parcă vă e teamă de partener sau de cineva din jur care ar putea juca la mai multe capete. Pentru tine avem pajul de cupe, o invitație pe care o primești de la o persoană dragă și tot pajul de cupe poate să însemne și o nouă etapă, un nou început prin care treci, o nouă persoană care îți intră în casă sau pur și simplu niște emoții noi pe care le trăiești. Împărăteasa, regina de spade, o legătură aici cu o zodie de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător, dar mai văd și o legătură cu zodia Taur. Dacă ești femeie, te afli într-o perioadă în care îți dorești foarte multă liniște, îți dorești foarte mult confort, dar mai poate să însemne că poți primi niște vești bune de la o femeie importantă din viața ta. Poate este o prietenă, poate este cineva drag. Și avem aici Marele Preot, o legătură cu zodia Taur. Deci poate să fie și un moment în care te gândești serios la ideea de relație, de căsătorie. În curând, Marele Preot, din nou conexiune cu zodia Taur, văd aici o întâlnire cu o persoană pe care tu o respecti foarte mult, poate să fie un profesor, un mentor sau o persoană în general importantă din viața ta. Marele Preot, să știi că poate să mai însemne pentru unii dintre voi și faptul că puteți să faceți o înțelegere cu o persoană dragă sau puteți să semnați un contract. Pentru alții este despre a învăța oamenii din jur anumite lucruri sau despre a învăța chiar tu anumite aspecte. 6 de bâte. Deci, uite, apare această victorie. Este o veste bună pe care o primești de la o persoană pe care o respecti foarte mult, iar pentru alții poate să însemne și un succes la un examen.
10 de spade. Victoria asta aduce sfârșitul unei etape complicate, dar poate să fie și o veste care pe de o parte e bună, pe de altă parte te poate obosi din punct de vedere mental. Da? Te intri în contact cu o persoană cunoscută, este o persoană puternică, dar care trece printr-un moment dificil. Puterea, o legătură cu zodia Leu, puterea aici poate să însemne și faptul că, uite, e cineva care poate se simte atras de tine sau poate să fie cineva care își dorește mult să dețină controlul. În viitor, cavalerul de bâte. O persoană aici poate mai tânără, foarte entuziasmată, energică, plină de viață. Poate să fie vorba despre o persoană care se aruncă așa cu capul înainte, dar poate să însemne de asemenea cu acest cavaler de bâte și foarte multă pasiune, da, pe care tu o pui în ceva. Dar văd un personaj foarte curajos, personaj gata de luptă, cineva care se aprinde foarte repede și avem un 5 de spade. Poate să fie vorba și despre un secret pe care îl afli despre această persoană. Cinci de cupe. Niște regrete pe care cineva le are. Este o persoană aici în jurul tău care se va grăbi în legătură cu ceva anume. Dar poate să fie și cineva care a fost rănit în trecut și acum vrea doar să se bucure de viață. Avem lumea, da, o eliberare puternică pentru tine. Lumea poate să însemne de asemenea și sfârșitul unei etape. Poate cineva conștientizează că nu mai funcționează lucrurile așa, că trebuie ceva mai serios de atât. Pentru că văd această tendință aici a unei persoane din jurul tău de a lua lucrurile în glumă, da? Sau cineva căruia îi place așa să se aventureze în lucruri, dar nu este o persoană serioasă. Da? Uite, e un rege de spade aici care e foarte stresat. Ce nu știi tu, eremitul, o legătură cu zodia Fecioară, poate tu nu știi ceva despre o persoană care stă mai mult singură, este o persoană mai izolată din fire, o persoană înțeleaptă, care a trecut prin multe lucruri, dar este și cineva care privește lucrurile din umbră, care analizează ceva intens. Spânzuratul, o legătură cu zodia Pești, deci cineva care se simte singur sau o persoană care suferă undeva la drum lung, văd aici. O persoană care are un blocaj și avem și 5 de bâte. Deci tu nu știi aici că cineva se frământă, se agită în legătură cu ceva anume și pentru unii poate are legătură cu un drum sau poate are legătură cu cineva drag. Uite, 2 de monede. Doi de monede a apărut aici și la tine. Da? Poate e cineva din jurul tău care joacă la mai multe capete sau persoana aceasta are de luat o hotărâre și nu știe exact ce să facă, nu știe exact cum să acționeze. 4 de spade, deci este o persoană care e foarte mult pusă pe gânduri. Omul ăsta parcă vrea să stea mai mult singur sau singură, tocmai pentru a-și rezolva anumite probleme. Hai să vedem ce nu știi tu, ce spune acest tarot. Okay. Hoțul și Constanța, deci cineva care se simte mințit, se simte furat sau poate e cineva din jurul tău care nu e sincer cu tine, dar asta e de mult timp, deci nu-i de acum. Mai poate să fie și că cineva din jurul tău se simte trădat, mințit. Avem ofițerul și sfârșitul. Deci poate cineva din jurul tău care trece printr-o schimbare oficială, printr-o schimbare mare. Și persoana aceasta este foarte temătoare, dar parcă nu-i deschisă în fața acestui sfârșit. Cuiva îi pare rău după niște minciuni sau după ceva anume.
personaj mai singuratic din fire. Ia uite, avem judecata, deci cineva care poate are o legătură cu zona juridică sau cineva care ia o hotărâre. Poate să fie și o persoană care se simte neîndreptățită. Da? În legătură cu ceva ce vrea să reușească. Și avem noutăți plăcute, întâlnire. Deci parcă omul ăsta vrea să se întâlnească, da, cu tine pentru a-ți da niște vești, doar că nu știe cum anume să spună. Pentru unii văd aici o persoană mai matură, care este cumva geloasă. Pe neașteptate, 7 de spade, deci cineva care se retrage, cineva care amână un anumit lucru, poate să însemne și un hoț, sau o persoană inteligentă care știe bine să negocieze, știe bine să te convingă de un anumit lucru. Ia să vedem. Avem pajul de spade și magicianul. O legătură aici cu zodia Gemeni, zodia Fecioară, dar pe neașteptate, fie tu ești curios în legătură cu cineva din jurul tău și afli niște lucruri care te surprind, fie pentru alții, poate să fie vorba și despre faptul că cineva din jurul tău e foarte curios în legătură cu viața ta și încearcă să te abordeze cumva într-un mod mai diplomat, ca să zic. Pe neașteptate. Îndrăgostiții, o legătură cu zodia Gemeni. Aici eu simt, v-am zis, foarte multă dualitate. Deci e cineva care mai mult, știu eu, trăiește clipa. Unii puteți să aflați aici că mai e cineva în peisaj, fie în relație, fie dacă voi vă știți că ascundeți ceva, atunci aceste lucruri se pot afla. Și avem cavalerul de bâte, regele de spade. Din nou o legătură cu o zodie de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător. Deci e cineva aici care se simte atras de tine sau este vorba despre o persoană care știe foarte bine ce își dorește, dar eu așa cred că unii puteți să aflați de o nedreptate, de o problemă pe care omul ăsta o are sau chiar faptul că nu-i sincer. Uite, avem o bucurie neașteptată, ceartă și iubire. O persoană care e pusă pe ceartă în legătură cu dragostea. Sau un eveniment neprevăzut care apare și care agită spiritele. Mai văd aici pe cineva care are o speranță mare privind ideea de relație. Ce o să te mire? Regele de spade. O legătură, v-am zis, pentru unii cu zodii de aer. E foarte intens acest aspect. Gemeni, Balanță, Vărsător. Aici, cu regele de spade, poate să însemne și faptul că vei rămâne surprins de niște planuri pe care cineva le are. Regele de spade, să știi că e cam viclean, are totul foarte bine pus la punct. Este o persoană foarte rece, foarte calculată. Hai să vedem despre ce e vorba, ce o să te mire. Moartea și 6 de monede. O legătură cu zodia Scorpion. Deci cineva care rezolvă ceva legat de o împărțire de bunuri, legat de un cadou, o sumă de bani. Este cineva care, mă rog, regele ăsta de spade cumva vrea să finalizeze ceva într-un mod corect. Marea preoteasă. Și probabil îți va spune despre aceste lucruri dacă le-a ținut în secret. Pentru că este clar o persoană aici mai secretoasă, misterioasă. Uite, 9 de spade. Surpriza poate avea legătură și cu îngrijorarea acestui rege de spade în legătură cu o casă, cu o familie, cu ideea de stabilitate. Deci cineva care nu vrea aici să se mai împartă în mai multe direcții, cum ar fi muncă și dragoste, prieteni și dragoste, două persoane, depinde. Regele de spade poate să însemne și un inamic, vă ziceam eu. Și avem inamicul și boala.
Deci ce o să te mire poate să fie și o persoană căreia îi place foarte mult să spioneze, îi place foarte mult să știe tot. Pentru alții m-aș mai putea gândi aici și la o persoană puțin geloasă. Da? Avem vești și cadou. Ce o să te mire? Poate un cadou pe care cineva ți-l face, o invitație care apare. Să vedem îngerii romantici ce părere au. Pasiune. Ți se spune să te bucuri de tot ceea ce ai. O iubire adevărată. Deci aici e vorba de o iubire care fie este veche, fie poate să dureze mai mult timp. Flirt. Exprimă-ți iubirea, mergi și fă acele gesturi romantice. Îngerii zic totuși să faci acele gesturi romantice față de cineva, față de ceva. Pentru că, uite, că este important să te decizi ceea ce vrei, tocmai pentru ca Universul să-ți poată oferi. Că dacă tu nu știi exact ceea ce vrei, e clar că și pentru Univers, pentru divinitate, e complicat, da, să-ți ofere ceva anume. Hai să vedem ce zice oracolul ăsta. Avem așa, un bărbat brunet. Cineva care, nu știu, este într-o relație deschisă sau e cineva care nu are o relație stabilă, care vine și pleacă. Avem călătorie, vacanță, deci poate cineva care îți propune aici o călătorie, o vacanță, sau poate o persoană care călătorește mult, o persoană care îi place să cunoască oameni noi, apoi să-i lase. Și aici avem o nouă persoană, o nouă iubire, o creștere spirituală și un suflet pereche. Dragilor, pentru unii eu simt aici o nouă persoană care poate să apară în viața voastră. Poate pur și simplu e un prieten, o cunoștință nouă, ceva nou care apare. Și avem aici muncă, profesie, pasiune, deci poate e cineva care apare prin intermediul locului de muncă sau poate este vorba și despre faptul că această persoană este foarte pasionată de ceea ce face. Și avem uniune, relație serioasă, iubire adevărată, triunghi amoros sau alegere și comunicare. Eu cred că omul ăsta îți poate propune ceva aici stabil, doar că nu știu, cumva lucrurile vor ține fix de tine, da? De ceea ce vei alege. Poate persoana aceasta mai are pe cineva, dar poate nu e ceva stabil și atunci e pus într-o situație de a alege. Avem așa, o femeie brunetă, o femeie foarte sigură pe ea, foarte concentrată și un bărbat tânăr. Este un bărbat căruia îi place să facă sport sau conduce mult, face multe drumuri. Cină romantică, libertate, rege de gheață. Deci poate să fie vorba și despre a te elibera dintr-o situație complicată. În cadrul unei întâlniri afli că cineva, nu știu, s-a eliberat de un proiect, de o persoană, de o situație, dar pe de altă parte simt eu că aici e vorba de o întâlnire în care se clarifică ceva anume. Uite, avem și un bărbat matur care e implicat în povestea asta. Hai să vedem ce zice și oracolul. Îmi este dor, suflet pereche, noiembrie, numărul 11, zodia Scorpion, zodia Săgetător, veste despre final definitiv, cifra 4, un prieten sincer, vei reuși ce gândești, numărul 33, deci este vorba despre un prieten înțelept sau despre o persoană înțeleaptă. Avem o femeie în vârstă, anotimpul de toamnă,
O persoană vicleană, ziua de sâmbătă. Am mai sărit un mesaj, uite. Noroc. Jupiter, planeta Jupiter, marele noroc, marele benefic. Avem zodia balanță, proces și judecată și avem vis, o altă lume. Deci cineva aici care ia o hotărâre sau o persoană care te invită în altă lume, în altă etapă a vieții tale. Avem vis sensibil, zodia pești, din nou vis, bani puțini și supărare, luna ianuarie, cifra 1. Deci parcă e cineva aici căruia nu-i vine să creadă, da, cum anume stau lucrurile. Mai avem iulie, cifra 7, zodia rac, zodia leu, o bucurie mare, non-culoarea negru cu mesajul întuneric. Eu cred aici că ceva oricum ar fi se închide și parcă se deschide o altă etapă, o altă lume. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag, sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.